de? Equinox. Arăt, în ce mașină suntem astăzi? Băi, nu știu, micul, era în parcare și am luat-o pe asta. Golf 5 GTI Edition 30 Stage 2. Momentan mașina are 350 de cai. Momentan? Cum adică momentan? Adică a avut 230 când a făcut-o mama ei. Păi da, dar când zici momentan, dar aștept să... Eu m-am așteptat să zici mai mult momentan, adică mai erau... Da, nu se știe niciodată. Momentan are 350 de cai, 550 de Nm și nu știu pe viitor. Dar momentan merge foarte bine. Doar când ai ieșit din fabrică mașina, în ce an? 2008. Cu câți cai a venit? 230. 230 și inițial făcusem doar soft, un fel de stage 1 și avea vreo, nu știu, 260, ceva de genul ăsta. Apoi s-a făcut stage 2 pe ea, s-a pus downpipe, s-a modificat admisia, injectoare, intercooler, bobine, Da. s-au modificat foarte multe, dar doar pe partea mecanică. Pe exterior, interior, mașina arată exact ca din fabrică. Eu am crezut că și pe exterior este modificată pentru că am văzut cum arată jantele. Păi deci arată foarte, foarte, foarte bine. Măi, jantele, mașina a venit din fabrică cu modelul ăsta și pe parcursul vieții mașinii s-au schimbat cu OZ Superleggera, cu alte modele de la OZ Racing, dar până la urmă tot modelul ăsta mi-a plăcut cel mai mult de la PBS, CH-ul, Da. și am pus la loc cu modelul ăsta de Da, jante. da, da. Stă ducem să rămurim oamenii. Dacă m-a întrebat ce micule, dar de ce nu poți mască? Este pentru simplu fapt că dacă am problema asta de vorbire și dacă poți mască, nu se înțelege absolut nimic ce zic. Dar el puteți vedea că are mască, deci Plus de asta e suntem ok. amândoi vaccinați, Da. dar zic să fie mai safe. Suntem amândoi niște câini vaccinați. Exact. Mă rog. Major și vaccinați. Da. Și de unde a plecat, bine, bănuiesc că știu postul al mașinii, pentru că foarte multă lume își cumpără mașini, dar nu le modifică, nu le face nimic. Dar tu ai căpătat de undeva postul ăsta, de unde ești? Mai gen mic, când mai lucra taică-mi pe la mașina familiei, că na, era o Dacie veche, se mai strica. Stăteam și eu pe lângă el și de acolo am prins pasiunea asta pentru mașini. Da. Totodată și mașina aia, Dacia veche a fost prima mea mașină. Eram cel mai mândru când mergeam la liceu cu ea, nu mă interesa că alții aveau Mercedes, BMW, nu tati, era Dacia mea. Era Dacia, era ta. Și apoi aia să zic că am făcut școala, apoi am învățat să conduc. Da? Și urmă, ușor, na, în funcție de ce mi-a permis. La un moment dat mi-a cumpărat un BMW 36. Bă, un BMW 36, cât l-ai ținut? Păi, cam 4 ani jumate. Cam 4 ani jumate și în ala să zic că mi-am făcut școala cu modificările. Adică roțile le-am schimbat de și de mii de ori, l-am revopsit, i-am schimbat tot interiorul, i-am făcut swap la motor de la 1.6 la 2.8. Adică, na, nu mai era mașina cum Păi, am plecat. și acum am o întrebare. Dacă ai făcut atât de blană, cum îți spui tu, cum ne zici nouă, de ce ai preferat să schimbi și să-ți cumpere un Golf? Care suntem acum? Mai a fost și chestia, aia nu era o mașină de zi cu zi. Bine, nici Golful ăsta nu prea e mașină de zi cu zi. Așa. Dar aia fiind chiar foarte veche, adică mașina era din 98, fiind foarte veche, cu cât mergeai mai des cu ea, cu atât se strica mai mult. Și când ți era lumea mai dragă și vrei și tu să Te ieși la lăsa plimbare, fix să... bă, nu pornea, era simplu, prima chestie nu pornea. Și îți dai seama, să venea să-i dai foc, adică Da. băgai banii în ea, te chinuiai să o faci să fie așa și fix când vrei și tu sâmbătă aia să ieși la plimbare, nu pornea. Și până la urmă, având altă mașină atunci, cu aia nu mai mersesem de câteva luni bune, s-a evit ocazia, un amic de-al meu care vrea să-și cumpere o mașină de asta, i-am zis, bă, dacă vrei să o cumpăr pe a mea, pentru că, da, banii deja i-am băgat în ea, îi reparasem și chestia cu pornitul, ne-am înțeles la bani și am Bine
10 metri de pe o zonă, adică... Și gard care era de plasă, nu era din fier și beton. Deci, de asta zic că recomand mersul pe circuit. Bine, acum dacă nu zice nimeni să nu faci un scăs sau chestie, o nebunie. Da, da. Poți Nu e 0 desfânt. 0 și aici, e ok. Da, da, da. Când pleci de la semafor, Când pleci de la semafor, îi dai de 0 și aici. 2 secunde și iată. Gata, dar nu conduc prin oraș 200 la oră, că... Nu, așa, 200 la
tot 50 de ani cu un 2 în față, nu? Așa? Dar niciodată nu s-au legat că e prea zgomotoasă așa. Că mașina, până la urmă, ea din fabrică era mai zgomotoasă, că na, avea în care suspensie sport, avea și evacuare sport. Dar Da. e ok acum. Și tu cu ce te ocupi sau de unde? Eu? Da. Păi am canal de YouTube nou din ăsta. E canal. Are canal de YouTube. Da. Că dacă avea canal de YouTube până acum avea Lamborghini, cum am eu Lamborghini, dar nu vreau arătat niciodată. Exact, exact. Pentru că nu vreau să vă arăt cât de mirate de euro fac de eu din Din YouTube, da, da, da. Da, mi-a povestit micul niște cifre din YouTube și, bă băieți, e tragic, fraților. Micuților, din păcate aici se termină prima parte a vlogului. În partea a doua, unde o să vorbim despre YouTube și mai multe chestii. Printre care și de ce vorbesc doar în engleză. Hai, vă aștept în partea a doua. O să fie foarte tare pe canal.